Ediția de azi de la Tehnic Vorbind e despre viteza internetului tău, mai exact cum să o testezi. Luând în considerare că serviciile de streaming gen Netflix, HBO Max și Disney Plus au început să aibă succes și în România, e tot mai important să ai o viteză bună la internet, mai ales pentru conținut Full HD și în mod deosebit 4K. Pentru a putea testa conexiunea, e nevoie doar să accesezi o pagină de web, worldwidewebspeedtest.net sau varianta de la Digi, worldwideweb.digi.ro/asistență/servicii-aplicații/speedtest. E important să faceți testul de pe dispozitivul de pe care faceți streaming, pentru a vă da seama dacă conexiunea pe care o aveți la net vă permite să faceți streaming la calitate bună. De exemplu, Netflix recomandă 15 megabits pentru conținut 4K, 5 pentru Full HD, 3 pentru 720p. HBO Max are cerințe mai mari, mai ales pentru conținut HDR. De exemplu, pentru 4K HDR, o conexiune de minim 25 de megabits pe secundă, dar recomandă una de 50 sau evident mai mult. Aceste recomandări sunt valabile și pentru Disney Plus, pentru conținut 4K o conexiune de minim 25 de mega, dar preferabil una de 50. Deci, înainte să vă aruncați la conținut streaming 4K, verificați dacă serviciul care vă distribuie internetul vă permite acest lucru. Sper că v-a fost de ajutor informația. Până data viitoare, salut!